Dansul te menține în formă, sănătos și te face să fii învingător. E deviza a zeci de tineri din Argeș uniți de pasiunea pentru salsa sau bachata. Dansuri importate, dar cu priză la public. Cei pe care îi vedeți sunt din Pitești și vor cu tot din adinsul, alături de alte mii din țară, să doboare un record mondial. Noi încercăm să promovăm o altă formă de a petrece timpul liber, prin dans. Dansul este mai mult decât o formă de distracție, este o formă de terapie și de socializare. Oameni vin la noi de toate vârstele, de la adolescenți până la tineri sau proaspeți pensionari, toți dansează cu la fel de multă bucurie. Pentru a dobori recordul le trebuie însă antrenament, așa că se antrenează fie în sală, fie afară, indiferent de vreme. Ne încălzim dansând. Așa. Cum poți să te încălzești mai frumos? Da? Cu zâmbetul pe buze. Totul este minunat. Demonstrația de dans la minus 9 grade a atras ca un magnet și trecătorii, deși ora a fost târzie. Distractiv, așa, o atmosferă plăcută. V-ați oprit din drum să-i vedeți. Da, exact, mi-a atras atenția. Și muzica, foarte frumos. Pe lângă plăcerea de a se mișca pe ritmuri latino, tinerii socializează. Spun ei, această activitate îi face prieteni pe viață.